La 23 de kilometri de Sibiu există un sat în care oamenii au gândit european încă din 1968. Atunci s-a deschis în Sibiel primul și cel mai mare muzeu de icoane pe sticlă din Europa, lucrate numai de țărani. Preotul satului și-a dat seama că pentru a ține în viață acest muzeu e nevoie de turiști, așa că a obținut aprobarea de sus ca străinii să vină în vacanță în satul sibian. Agroturismul în România s-a născut aici, în Sibiel, în urmă cu 35 de ani. Ceaușescu le-a dat voie la 10 săteni să deschidă primele pensiuni din țară. La început, sătenii nu s-au prea înțeles cu turiștii. Le punea mâncare și ziceau ok, că e bine. La bătrânele zicea, îți mai trebuie și ochiuri? Mă duc și-ți fac repede. Noi le-am dat ceai și ei zicea tei, că ceaiul. Vrei și de tei? Fugi și mai faci un ceai de tei. Tanti Maria a fost prima patroană de pensiune agroturistică din România. N-avea nici apă, nici canalizare, dar mii de străini au stat în odaia ei aranjată ca acum 100 de ani. Americanii i s-au părut ciudați sătencei. Îi suiam în căruță când aduceam fânii, mai răsturnam pe drum și pentru ei era ceva. Se distrau. Dimineața se scula când scotea ciurda și unde făcea vacile balega, acolo călcau. Turiștii au venit în Sibiel și pentru biserica deghizată, cu aspect catolic pe din afară, dar ortodoxă 100% dacă intri în ea. Așa au construit-o românii în 1765, să ascundă ortodoxismul de austro-ungar, dar principala atracție era muzeul de icoane. Sibielul a fost inclus în traseul acesta turistic al ONT-ului, mai ales și datorită faptului că la noi, în sat, se organizaseră niște nunți demonstrative. Fierarul satului le făcea străinilor suveniruri la comandă, câte o potcoavă de Sibiel. Acum în Sibiel sunt 36 de pensiuni, toate de la 2 margarete în sus, iar cazarea cu mic dejun nu costă mai mult de 50 de lei noi. Mâine mergem la Poiana Sibiului, unul dintre cele mai bogate sate din România.